Eu sunt Răzvan Ro Gaming și astăzi suntem cu Antonio. Facem vlog aici, da. Yay! Care e acum în Herobrine. Da. Știi ce s-a întâmplat odată? Lume? Când a intrat el odată în mine, prima oară, am crezut că e Herobrine și mi-a stricat telefonul. De fapt, nu aveam baterie. Știi, dar totuși și tu ai crezut așa. Ce? Că mi-ai stricat telefonul. Da, asta am crezut. Pe amândoi. Ca niște zei proștilor. Băi, eu am un pat. Bine. Acum ia lemn să faci patul. Să ne-am întors. Mă, am găsit o mină. Unde ești? Aici. Am găsit o mină. Unde ești? Unde ești? Stai mă, că nu... Mă, uite-te aici. Tare. Hai să adunăm lemn. Da, și... Eu am făcut rost de pat. Mam, eu găsesc numai mine. Dacă aveam torțe, găsim numai fier, ai înțeles? Că eu când mai ai pe mine aici, o să găsești fier până mâine, bine? Că eu... 5 lei pe fierul ăla. Stai puțin. Eu de fiecare dată, la început unei hărți, ne-am întors, mereu când intram pe lume, găseam, mă spawnam fix într-o mină cu fier lângă. Serios? Da. Da, după mine m-a spawnat lângă diamond. 5 pe diamond. Și n-ai cum să-l iei. Mersi. Haide. Hai după mine. Stai puțin. Bine, așteaptă. Așteaptă-mă nume. Am două oi. Oi. Bine, ajută-mă să le omor. Ne mai trebuie o oaie. Scuze, Du-te și... îți dau o oaie peste cap. Dau cu oaia peste cap. Ne mai trebuie o lână. O lână. Una. Și ți-am făcut și ție pat. Adică amândoi avem pat. O oaie trebuie să mai vedem. O oaie. Dacă o scoatem din ochi, suntem chiori. Așteaptă-mă și pe mine. Păi pe aici mergi. Hai mă, vină cu a. Nu mă cu a. Eu nu pot să sar singur. Eu doar apăs pe săritură. Eu sar automat. Am ăla cu autosar. Hai, adună lemnul ăsta. Ca să ne Căul. facem pe aici. Căul, am găsit eu căul. Nu pasă. Haide. De ce îl iei tu, hă? Ca să fac torțe de... Păi eu de torțe, la ce îmi folosește mie fierul? La ce îmi folosește mie călul? Că n-am cu ce să fierb. Decât cărnița asta și atât. De parcă nu poți să dai foc cu... Lemn. Da. Da. Nu, Ciordi. Ha, l-am luat eu. Eu l-am luat. Bă, nu mai da. Mamă, ce cărit. Te-am luat la 7. Gata, nu. Gata. Hai mă, nu Mi-am mi oprit, gata, ca să fim timp. Dă mi lemnul tău. De ce? Dă-mi ca să fac chestii. Casa. Dă-mi-l pe tot. 10 lemne. Atâta. 10 lemne. Chiar 4 lemne ai adunat? Pe bune, dacă tu mi-ai Ciordi la fiecare 5. Da, Că- nu zici, poate. Așa se și înțelege, nu? Mai adună și tu lemne. Pe bune. Ai, copac de la mare ăsta. E mai mare așa. Mai măruț. E mai joc. E mai tare ca mine, ca fața ta. E mai tare camarata. Camarul tău. Din gură. Ai măr în gură. Unde? Acolo, în gură. Stai puțin. Oameni buni ăsta nu știe nimic. Într-un fel, porcul cu măr în gură. Ah.
Te-ai prins? Eu iau căul. Acum. Puternicopul de piatră? Cu târnăcopul de lemn. A, păi cu lemnul nu merge să-l iei. Ba da. Chiar ia, ți-a dat? Da. Să văd dacă e chiar cu ăla de lemn. Că nu cred. Vino. Uite, nu știu despre tine. Ia uite. Uită-te. Ia, să-ți văd tot inventarul. Ce porcă nu poți? Haide mă să Nu fim. putea. Poate că am de jur. Mafia. Niciodată n-am putut. Așa mi-a zis Cristi. A, că în versiunea aia nu puteam. Care eram eu. Cu Cristi. Cine? Cu o rută de-a mea. Ce? Nu știi de mulți. Păi nici tu nu știu de la mine. Nici tu nu știi mulți de la mine. Practic, într-un fel am... Dar noi doi suntem medi. Da. Practic... Stai puțin. Noi nu ne știm nicio rudă, dar suntem medi. Practic, într-un fel, trăim în aceeași familie. Într-un fel. Da. Nu mai spart dacă ești tu aici. Știi cum spart? Uite așa. Și spune. Nu ciordi. Nu ciordi. Hai, vin. Hai, ia lemnul. Că l-am pus din greșeală. Din mâna ta. Du-te și bag-mă. E tu-l iei, eu îl sparg. Ai înțeles? L-am luat eu. Eu am luat. L-am luat eu. Și acum dă-te. Stai puțin. Ai crafting table? Da. Pune-l. Eu am ceva ce tu nu ai. Ce? Ce-am nevoie. Trebuie să dau cu târnăcopul. Cea mai mult. Cât ți-am luat? Păi cu critică ți ia 2 inimi. Cu critică ți ia... Gata, hai să continuăm. Mor. Mă, nici nu pot. Uite, am căzut. Mamă, ce era greu. Vin mă, bă, după mine. Că tu nu știi. Nu pot. Unde? Pe cum? Aici. Mamă, ce greu era. Da, ce greu e. Mă, nu mă pune la imposibil, te rog. Ups. Parcurhar. Dacă îți dau o lovitură, mori? Ia, să vedem. Da, hai să nu ne riscăm. Știi de ce? De Că ce? poate nu ne mai găsim. Hai, dă-mi una. Mi-ai luat o inimă. Gata, bă, hai să mergem. Haide, mă. Oh, tu vezi ceva? Da. Știi cum? Vrei să-ți arăt? Stai. Știi cum? Cu asta. Da, asta full, că e la Minecraft, ca să vezi mai bine. Nu. Pe bune? Da. What? Acum vezi mai bine? Eu văd prea bine. Acum. Nu știu, telefonul meu face față. Eu acum o să mă apuc de casă. La. Să-ți dau și de-asta? Păi de asta am nevoie. Ba. Mersi. Mama, am un steak. Pe bune? Da. Ia. Ai mai și... Mă, tu vezi ceva? Mă, tu vezi? Că eu văd prea bine la mine. Întreb, Dă-te. tu vezi ceva? Dă-te. Vezi ceva tu? Eu văd că am un tunicit. Stai să văd cum am luminositate. Păi până atunci a crescut asta, te uiți? Uită-te. Uită-te. Până atunci a crescut asta. Ce? Uite, iarba. Poate. Ce mori? Mori? Gata, Tu mi-ai dat o lasă-mi critică fața. cu lemnul. Cu bucata de lemn. Da. Mă, brate, știi că dăm întâlnit capri aici. Ce? Bă, e chiar foarte bine, uite.
Pentru tine. Mă, eu văd perfect aici. Perfecto. Eu pot să merg prin toate nopțile, că văd perfect. Mă, eu nu văd mai nimic. Eu mă duc, mai iau lemn. Așa te vreau. La, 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 la. Ai grijă la mobi. De ce, mă, că suntem pe pistul? A, da, nu suntem. Vin acum. Dar du-ți și adună lemn, fricosule. Ba, nu, am luat 4 lemn. Cam, Mamă, ce nimic e. știu. E foarte. Mă duc să iau lemnul care nu m-ai lăsat tu să-l sparg. Așa. Ce nu mai... În plus, oameni buni, sunt mai buni ca Răzvan la Minecraft. Am și uitat că îi filmez, da? Da, ai dreptate.